În primul rând, bună ziua și bine v-am găsit acasă la dumneavoastră la Vaslui. Eu sunt Stan Dănuță, din județul Botoșani, satul Zăicești, și vin cu mare dragoste la Vaslui pentru a arăta publicului, copiilor, cât de cât datele și obiceiurile de iarnă. De mic copil am fost învățat în casă, fiind 4 copii. Mama ne făcea la sărbătorile de iarnă măști, ne deghiza în tot felul de personalități. Când am crescut la 10-12 ani, de așa, jucam un căluț din zona Botoșanului. Deci ăsta este căluțul care se joacă în toată zona Botoșanului, adică a județului Botoșani. Pe când ăștia doi, deci toți sunt făcuți de mine. Ăsta, căluț, deci și ăla, se joacă numai în Vorona și Tudra. Deci astea două localități, comuni mari din județul Botoșani, se joacă acest căluț cu coroană. Mi-am cerut permisiunea de la doamna care lucra căiuț, ca să pot să fac și eu doi, ca să dau exemplu în alte județe sau așa, ce s-au jucat sau ce s-au făcut. Și am făcut aceste două. Oglinzile reprezintă soarele, luna și planetele. Deci e mândria băieților. Deci lor este una legat ancestral. Mândria băieților era fetele să pună cât mai mulți motocei. Roată împrejur, să îmbrace căluțul cât mai frumos posibil. Și mama îmi făcea în fiecare an un alt fel de mască. Deci această mască reprezintă pe păcală. Deci păcală și tândală să știa înainte, acum nu prea să mai știe, dar noi tot le explicăm. Avea căciula lungă, înaltă și un chip, știu eu, mai aparte, mai hâd, mai urât, deși... Dar obiceiurile de iarnă sunt legate cumva și de alungarea spiritelor rele? Alungarea spiritelor rele. Da. Și pe lângă acest păcal sau moșneag, încercam să facem și o babă. Deci și baba trebuia să fie frumoasă, cu un batic frumos, cu un nas din corn de vacă, dinți de porc ferți puși în clor pentru dezinfectare și dat o față cât mai hâdă pentru a alungarea spiritelor rele, exact cum ați spus și dumneavoastră. Da. Și pe urmă sunt opincile care Opincile. Învățați să faceți opinci? Opincile le-am învățat acum vreo 30 de ani de la un om chiar din sat. Ion Ixac îl cheamă, trăiește și în ziua de azi, are vreo 80 ceva de ani. Și la o crâșmă în sat, bând mai mult, omul, nu știu... S-a arătat dispus să vă... Nu s-a arătat dispus, că din pielea ta fac opinci. Și eu am zis că mâine vin să-mi arăt cum să fac opinci. Și astea sunt opincile din porc. Și harapnicii, și buciumii, astea sunt opincile din porc mistreț. Asta este un cap de urs. Așa. Da, uitați. Să folosești în zonă? Da. Obiceiurile de iarnă să folosești, da? Sigur că da. Deci un urs și 2-3 țigani. Da. Și țiganii joacă exact cum joacă ursul. Deci asta spune pe cap și se joacă, stânga, dreapta. Deci există o diversitate de obiceiuri în zona dumneavoastră? Sunt obiceiuri foarte, foarte frumoase. Da, de exemplu, haraplicul, este haraplicul, uitați. Cu ăsta 2-3 băieți pocnesc înainte de a veni alaiul. Știți? La poarta oamenilor. De regulă, porțile sunt deschise. Așa primește toți gospodarii, așa primește alaiul. Pe urmă, costumul popular în timpul... Deci gospodarii sunt îmbrăcați în costum popular în timpul... Nu prea. Dar costumul popular se mai folosește, eu știu, la biserică, când merge lumea... Puțin de tot. Foarte puțin, da. Deci mai mult în județul Botoșani. Da, sigur. Mai mult în zona Suceavei, a Neamțului. Da, au și mai mult secții care lucrează costumele populare. Eu am cumpărat 15 costume care le am toate și nu le vând. Deci mă schimb în fiecare zi. Din lada de zestre a bunicii. Nu mai sunt lăzi de zestre, nu. De exemplu, eu dimineață m-am îmbrăcat cu costum popular, m-am spălat să mă îmbrac cu costumul.
L-am pupat că este ceva sfânt, e un lucru sfânt să porți o bandă cusută de mână, nu chinezării, Condițiile nu. care le aveți tot din mâna dumneavoastră Da, sunt realizate? da, eu le lucrez. Și aia, asta nu. Asta o am mai de mulți ani, de la un... Începând zic de la eu. tratatul pielii de... Nu dubesc eu. Nu? Deci, Dumneavoastră deci primăvara mă duc la stână, stau la Paști 2-3 zile la o stână care are oi mai multe, colecționez peile, le aduc acasă, le tai piciorușele, cozele, urechile, așa, le pun sare, le pun la uscat după o săptămână, după aia le duc la dubit. Am înțeles. Eu nu dubesc. Acum mai ales, chimical nu mai dă voie să dubească nicăieri. Și mai sunt o secție, La fel două. și în ceea ce privește opincile? Nu, la opinci găsim piele. Pielea de opinci este. Găsim, asta nu e problemă. Sau pielea de... Adică nu e tratat într-un mod special? Pielea de vită, da. Da. Se găsește de cumpărat la magazin. Pe când pielea de porc de casă sau porcul sălbatic, nu se tratează, numai cu sare, atâta. Deci ele simple, ele se făcea 2-3 perechi pe an chiar. Se fac exact după procedeul care se făcea odată. Corect. Respectat sunt tot. Corect, dar nu mai vrea nimeni să mă lese să jupesc porcul. Eu îi tai porcul degeaba, numai să-mi dea pielea. Dar nu, toți vor șoric, să mănânci șoric, știu eu, a venit o delicatese șoricul și... Da, este. Așa este, Da, aveți da. dreptate. În continuare, mai aveți aici... Da, dobele. Dobele eu și tai. Mă duc și dejupesc capra, o pun în var, sistemul de că astea le dubesc eu. Dacă ai atins-o cu sare, nu mai bate. Am La înțeles. temperaturi umede se moaie. Există un anotimp în care... Tot timpul se lucrează. Tot timpul Nu, se lucrează. tot timpul. Nu Dacă... există... Nu. Și o întins, faci veșca, o întins pe veșcă și o bat. Astea, la sărbătorile de iarnă se băteau. Dar cum se Tot așa. folosesc? Da. Băieții pocneau 2 din harapnici, 2 băteau dobele, s-auză, vine alaiul. Și se făcea jocul mare și jocul mic. Adică jocul mare era băieți făcuți armata, flăcăi, și jocul mic de copii, care făceau 2 căprițe, 2 căiuți, dar tot cu dobe, tot cu așa, poate nu spuneau rolurile exacte. Și uram, cânta fanfara, jucau tinerii în curte și ei nu ieșeau din casă. Și chiar Asta era un semn de refuz. un semn de refuz. Ei, s-a întâmplat acum 45 de ani și mie chiar chestia asta. Și am intrat în casă pe spate, pe unde știam, și am deschis... Ați reușit să-i scoateți afară. Nu. Am deschis ușile, am luat un tăuraș din grajd micuț, care era fatat atunci, și am scos taurul pe ușa din față. Și sigur că toți au râs, toți au fost... Deci ați rămas Așa cumva era. în istoria locurilor. Da, sau când furam porțele. De Andrei se fură porțele, ia porțele de aici, se duce la 4-a casă, dar și la 4-a casă duci la ei. Dar tot așa, fetelor, celor care nu erau sociabili, chiar pe vremea aia, acum, vă spun de 45 de ani, 50 de ani. În jocul de alai se joacă și căprele, de regulă căprele le joacă fetele. Deci nu sunt băieți sub căpri. Băieții joacă căluțul, joacă măștile, joacă urșii. Și căprele le joacă fetele. Am foarte multe peisaje de iarnă pe ulița satului, că așa satul Zăicești e pe un deal așa foarte frumos, dar în ultimii ani nu a fost zăpadă și am făcut pe uscat, cum s-ar spune. Dar pe zăpadă este extraordinar. Și se pune un țap 2 și 4-5 căpri, deci și se pune ciobanul cântă la căpri, din fluieraj, sau cântă fanfara și joacă căprele, au rolul lor fiecare, știu cum să joace capra și eu le construiesc. Nu e chiar atât de ușor, că astea trebuie șlefuite foarte mult. Eu le iau de pe la abatoare, deci la abatoare nu ne mai dă voie să le luăm acum. Nu știu ce faci cu ele, dar nu ne dă voie. Și am încercat să pun acum în ultimul timp ochii mișcători, că au apărut niște ochi mișcători. Doar nu-i fac eu ochii. Dar peisajul, cum îl faci? Sau lemnul din care îl faci. La urmă, meșterul își pune amprenta în ceea ce privește... Sigur, un paltin, lemnul de paltin bate cel mai tare, cel mai frumos. Deci sunetul cel mai bun. Da, cel mai bun ca să se audă, da. Înțeles.
Da. Astea sunt, să coasă cordele, vă dați seama până ce coși 1000 de cordele și toate sunt noi, deci nu lucrăm cu lucruri cum era înainte, tăiam o cămașă, tăiam o, știu eu, astea sunt lucruri noi și le coasăm la mașină astea. Deci astea. tot anul dumneavoastră pur și simplu vă pregătiți doar Pentru sărbătorile de iarnă. Da. Și mergem la tăriu. Am fost la Oradea, acum am fost la un festival internațional în Turcia, 2 săptămâni. Am fost și la Ankara și la Istanbul. O săptămână la Istanbul și o săptămână la Ankara. Foarte frumos. Le place și atât. Deci dacă datele și obiceiurile nu sunt ca la noi, le place. Singurul care am fost la Oradea și ăsta e a doilea aici. Da, atât. Că nici loc nu-i până la urmă, că au restrâns activitatea. În loc de 70 am venit 45 sau 50, nici nu știu cât suntem. 64 suntem, totuși e bine. Totuși e bine. Și distanțarea e foarte bună și cum ne-au primit, ne-au dat măști, ne-au dat dezinfectant, ne-au dat mâncare extraordinar de bună. Ne bucurăm că am reușit să vă creăm toate condițiile. Da, da. Și sperăm noi să aveți parte și de vânzare bună și să aveți sănătate în primul rând ca să ne vedem cu bine și la ediția următoare. Vă mulțumim din suflet pentru interviu. Sănătate și numai bine vă doresc. Jocul nostru s-a gătit. Ce auzi, da?